ca un Pepsi. Sunt ca un Pepsi cu ochii mari. Este un Pepsi, Matei. Da. Mateu, care-i treaba? Cine-i frumos aici? Ce-ai pisat lopetă, Matei? Matei, urmează să te botezăm. Ce spui de asta? Ce spui? Îți convine? Îți convine? N-ai ce să faci dacă nu-ți convine. Este un lung. Este un lung. Îți place că te filmez?